Mulțumim tare mult pentru Colindă, copii, doamnelor, domnilor. Cum am putea să începem mai bine seria de emisiuni împreună, lângă brad, decât alături de astfel de colindători extraordinar de frumoși, bucuroși și mai ales plini de energie. Să ne dea și nouă pentru anul care vine toată starea lor de bine, tinerețea și mai ales, așa cum spuneam, energia de care dau dovadă. Salut, cine ești tu? Eu mă numesc Rebecca. Și cum se întâmplă că ai venit la noi cu Colinda? Ați vrut să ne urați așa de final de 2022? Păi da, am vrut să venim la voi ca să colindăm, să facem o bucurie. Și chiar ne-ați făcut o bucurie foarte mare. Grupul vocal Tăpăluța Luța, Centrului de Artă din Iași, coordonatorul Viaceslav Bânzari. Mulțumim foarte mult, dragi copii, pentru colinda asta frumoasă. Să știți, ne vor mai colinda până la final de emisiune. Pe tine cum te cheamă? Pe mine mă cheamă Anisia. Și? Vine moșul anul ăsta la tine? Nu știu, o să văd sub brad când o să vin. Dar i-ai scris scrisoare? Da, i-am scris aseară. Aseară? Și nu e cam târziu așa? Adică n-ar fi trebuit să-i scrii pe la începutul lui decembrie? Păi, i-am zis lui tatea să o ducă la poștă. Așa, și pot să întreb ce i-ai cerut moșului? Da. Ce i-ai cerut? Eu i-am cerut o păpușă, așa, un joc, niște pixuri colorate, ceva pentru sora mea și ceva pentru părinți. O, ce frumos că te-ai gândit și la familia ta, extraordinar. Uite, cu siguranță moșul îți va îndeplini dorința, mai ales că tu te-ai gândit și la cei dragi ai tăi. Ia să vedem ce pitici avem pe aici. Tu parcă ești Justin, nu? Da. Și spuneai mai devreme că ai mari emoții. Au mai trecut? Un pic, un pic. Dar de ce aveai tu emoții? Pentru că e prima dată când am mers la TVR Iași. Da? Și o să mai vii altă dată? Nu știu, sigur, să văd. Dar ce poate să se întâmple de să nu vii? Dacă noi te invităm, tu o să spui da? Normal că da, când mă vede mama la televizor. Dar îți place aici la noi? Foarte mult. Cum ți se pare așa, cu multe camere? Uite, vezi cum e... Îmi place foarte mult. Cu reflectoare. Bradul. Și bradul? Bradul, e împodovit în verde, culoarea mea preferată. Bravo. Știi cum se numește emisiunea asta la care ai venit tu? TVR Iași. Da, se numește Împreună lângă brad. Și voi, uite, ați fost așa drăguți și ați venit să fim cu toți împreună lângă brad. Okay.
Chiar suntem, ia să vedem. Corect. Cum te cheamă pe tine? Vladimir. Tu ești Vladimir și chiar ești cu toată lumea împreună lângă brad, nu? Păi da. Și cum ți se pare? Ție cum ți se pare aici la noi? Frumos. Cine te-a îmbrăcat așa frumos? Tati. Tati, dar cum? De unde se pricepe tati să te îmbraci așa? Păi e cântăreț. A, e cântăreț, tati. Și are și el costum așa ca al tău, frumos? Da. Și al tău de unde l-a luat? Nu știu. Nu știi? Păi să-l întreb, că vreau și eu un costum din ăsta, să iau băiețelului meu, da? Bine. Ia să vedem, mai avem pe cineva aici? Cum te cheamă pe tine? Ștefania. Și cum ți se pare ție? De când ești în Tăpăluța Luța? Din septembrie 2022. A, deci de nu de chiar de multă vreme. Da. Cine a fost cu ideea să te aducă în grupul ăsta? Mama mea. Așa, mama ta iubește muzica populară, iubește tradițiile, colindele. Da. Și acum pregătiți pentru anul nou, pentru Crăciun? Ați mers cu colinda deja? Da, am mers deja cu colinda la o biserică. Ieri am mers la un spectacol. Așa? Da. Treabă mult au artiști în perioada asta. Da. Adevărat. Ia să vedem aici în capăt cine e. Unde? Aici în capăt. Pe tine cum te cheamă? Anastasia. Ia spune Anastasia, cum? Acum și e ziua ta, pe 22 decembrie, știi? Da. Știi că e ziua ta? Da. Și vine... Pe 20 februarie. Da, dar pe 22 decembrie este Sfânta Anastasia. A. Da, să știi, le spui părinților, mai un motiv să-ți ia ceva cadouri, da? Da. Nu doar de la moșul primești. Și de la părinți pe 22, da? Da. Bine. Eu vă mulțumesc, copii. Aceștia sunt colindători, primii noștri colindători. Primii noștri colindători de la Împreună lângă brad și pentru că voi ați fost atât de cuminți și ați cântat atât de frumos, au colindat atât de frumos, am și o surpriză pentru voi. Ia, ne îndreptăm așa privirea acolo spre ușă? Da. Ia să ne uităm noi, atenți, atenți, atenți. Vai, nu cred. Nu cred. Nici cine e acolo? Ce se întâmplă acolo? A venit Moș Crăciun. Nu, a venit să-ți dea ceva bun. Cine sunt prechindeii, Laura? Eu am auzit ceva cântece. Da, moșule, ai auzit foarte bine. Aici avem un grup de copii foarte talentați. Hai, moșule, poftește la noi. Dar cum ai auzit așa colinde și ai și venit? Am auzit o colindă, am auzit cineva care a scris o scrisoare. Bună seara. Ce-a scris? Bună seara. Bună seara. Crăciun. Crăciun, Moș Crăciun. Așa. Ceva. Cu dreapta, cu dreapta. Așa, uite, ăsta e cel mai voinic. Se vede ce faci, măi. Bună seara. Ce ai adus acolo, un coș, moșule? Ce am adus pentru copiii cu minți, dar au rămas pentru mine pe hol. N-ai adus nimic, ba, moșule? Da, uite ce ăsta am adus, uite. Ia uite ce frumos sunt eu. Grozăbie, grozăbie. Uite, noi, dragi copii, de când, din prima zi de când începe Împreună lângă brad, adică emisiunea asta pe care noi ne-o dorim veselă și încărcată de colinde și de sărbătoare, de când începe emisiunea asta, spuneam, Moș Crăciun, alături de echipa TVR Iași, merge în călătorie zi de zi spre copii cu minți care ne-au scris. Am adunat de săptămâna trecută încoace tot felul de scrisori de la copii care au vrut să primească daruri și... Moșul a plecat la drum. Astăzi moșul ai fost prima zi la drum. Am fost la un copil cu minte și mintos. Cine e la școală? Toată lumea e la școală. Da, eu scriu cu creionul. Așa. Și a fost un copil care era foarte, foarte sufletit și care a vrut să ia o lingură de miere seara înainte să te culci, da? Nu bei, nu clătești, da? Și ai să vezi că o să-ți fie foarte bine. Și atunci am mers la copilul ăsta extraordinar, care să vezi culmea că a trimis și o scrisoare. Și mă uit așa în ochii telespectatorilor și le spun doar atât că mai au o șansă până mâine. Exact cine a trimis scrisoarea? Că a spus că tu, da? Anisia, nu? Da. Am reținut bine, așa. Bun, și atunci... Să puneți o scrisoare pe adresa TVR Iași, Bulevardul Independenței numărul 1, bloc de 1 de 2 mezanin, e simplu de reținut, Iași, în care spuneți că a fost un copil cu minte, bineînțeles,
unde sunteți, unde stați, unde locuiți, bineînțeles, n-ar strica și un număr de telefon și atunci moșul veni, poate veni chiar la voi. Eu aș moșule, vrea să le dau câte un... Dă-le, moșule, câte o bombonică, câte un dulce, pentru că și merită, așa. Ne-au colindat atât de frumos. Până una alta vreau să spun că și părinții au posibilitatea să câștige în emisiunea noastră. Atunci, la Împreună, lângă Brad, suntem încântați să spunem că avem un coș încărcat cu bunătățuri pe care îl oferim dacă ne răspundeți la o întrebare. Până la final de emisiune trebuie să ne spuneți cine este producătorul local de semi-preparate care oferă produsele de carne din coșul pe care noi l-am pregătit pentru dumneavoastră. O să aflați detalii și tot felul de alte indicii și informații astfel încât să răspundeți un număr cât mai mare. La final aflăm cine este câștigătorul coșului de bunătățuri, deci sărbătorile de iarnă sunt asigurate, Crăciunul e asigurat pentru cei care au mai ales musafiri mulți. O să faceți față cu siguranță cu acest coș încărcat pe care noi vi-l oferim. Așadar, avem acest concurs al emisiunii, avem în așteptarea lui Moș Crăciun o campanie pe care ne-am încăpățânat, dacă vreți, să o ducem la bun sfârșit și în acest an. Și, bineînțeles, spre final de emisiune, trebuie să fiți tare atenți. Astăzi vă voi oferi un cuvânt, un indiciu pe care dumneavoastră trebuie să-l notați în comentariile de la postarea de pe Facebook a emisiunii Împreună lângă Brad. Pe TVR Iași intrați acolo, veți vedea postarea noastră. Trebuie în comentarii să notați indiciul pe care eu vi-l voi spune și mâine aflăm câștigătorul următorului coș încărcat cu preparate gustoase. Bun, cu bunătăți. Da, exact, Cristian. A suflat. Da, și și-a pus și bomboana în desagă, l-am văzut eu, că e strângător. Deci n-a băgat-o repede în gură. Nu, e strângător. Da. Moșule, cum ești? Cum stai cu aritmetica mentală? Aritmetica mentală, bine, că eu trebuie să țin minte toate mail-urile, toate cadourile, toate pachetele, toate astea. Și, dar știu că ai cunoscut astăzi un copilaș foarte, la fel foarte de priceput. Poate îl iei ucenic cu tine, un fel de spiriduș, așa. Da, da, chiar mă gândesc că iar prinde bine și să nu uitați să ne mai trimiteți scrisori sau mail și vreau să le spun copiilor, aveți grijă, chiar dacă ați trimis scrisoarea, că moșul încă se așteaptă să fiți cu minți. Da? Da, așa o să fie. Copiii, ne mai colindați spre final de emisiune. Până atunci, hai să vedem la cine a ajuns Moș Crăciun astăzi. În așteptarea lui Moș Crăciun a fost un băiețel tare, tare cu minte și bun de tot la învățătură. Dragă Moș Crăciun, e pentru mine. Mă numesc Carlos și sunt elev în clasa a treia. Îmi place foarte mult matematica, măi, ce frumos. Iar tatăl meu încearcă din răsputeri să mă duc în fiecare săptămână la cursuri de aritmetică mentală la un club din Iași. Asta cu aritmetica mentală chiar sună foarte interesant. Eu propun să-i facem o vizită. Ia să-i pregătim ceva. Hai! Alo, Stami, de-abia aștept. Moș Crăciun a ajuns la TVR Iași și a luat repede atribuțiile în primire și a început să citească scrisorile de la voi, fiecare cu povestea lui, cu dorințe și speranțe. Moșul și spiridușii săi vor ajunge la toți copiii. Însă prima oprire sub sigla TVR Iași va fi la Carlos, un prichindel de 9 ani care locuiește în Valea Lupului. Ia uite, zăpadă noi, se vede că mergem pe strada soarelui. Hai, la drum. Pe drum, moșul a mai făcut o oprire rapidă. Cum vă cheamă? Vlad și Mara. Și Mara, ea-i surioara ta, să ai grijă de ea, da? Da? Amintiți-i, moșul, bun. Sunteți cu minte tot anul. Cine-i cu minte tot anul? Hai, Mara, mâna sus. Așa, bravo. Prima dată anul acesta, Moș Crăciun alături de echipa TVR Iași a ajuns în Valea Lupului la Carlos. Moșul este plin de daruri și abia așteaptă să vadă ce reacție va avea cel mic. Haideți să vedem! Mai puțin obișnuit cu apartamentele de bloc, moșul s-a rătăcit puțin printre adrese. Dar Carlos i-a ieșit în cale. Carlos, unde stai? Ia,
Carlos, tu ești? Da. Crăciun, Moș Crăciun. Dar spune-mi un picuț că tu ce-ai cu aritmetica mentală, nu? Da. Ce e asta? Eu o școală unde vet matematică, adică să calculez mai rapid. Și tu calculezi așa? Da. Într-a treia? Da. Astăzi s-a născut Hristos, Mesia, chip luminos, lăudați și cântați și vă bucurați, lăudați și cântați și vă bucurați. Ne uităm ce am găsit aici împreună cu prietenii mei de la TVR Iași? Da. Da? Ia să le uite așa. Ia, uite, stai aici și tu să le pui acolo, da? Bun. Știgane, să te ajute să-ți mai faci temele, da? Și niște jocuri, că nu trebuie să fie toată ziua numai, da? Uite așa. Ia uite, un puzzle. Niciodată Moș Crăciun n-a dat noroc cu el. I-a dus doar așa cadourile și a și plecat, că era foarte grăbit, era în drum, noi nu avem un domiciliu stabil, nu știa unde să ne găsească, dar anul ăsta cred că surpriza a fost maximă. Să ai grijă de tine, da? Da. Să crezi în continuare Moș Crăciun. Ne vedem mâine cu următorul copil. Și uite așa, Moș Crăciun și-a încheiat cu succes prima misiune împreună cu prietenii de la TVR Iași. Atât a fost pentru azi, să vedem unde va ajunge mâine Moș Crăciun cu tolba plină. Mulțumim, Roșan, pentru că e partenerul Moșului, dar și al TVR Iași în dorința de a ajunge la cât mai mulți copii în campania În așteptarea lui Moș Crăciun. Ei, și dacă cei mici îl așteaptă pe Moșul, cred că și cei mari, într-o oarecare măsură, încă mai cred în magia acestor sărbători și spun bun găsit, Laura Mareș. Am spus că dacă nu avem încă zăpadă, e interesant și important să aducem un om care are câțiva fulgi în plete, pentru că frecvent ajunge acolo peste mii de metri altitudine unde e. Bună seara și mulțumesc pentru invitație. Cu mare plăcere. Și noi îl așteptăm pe Moș Crăciun, noi alpiniștii. Alpiniștii îl așteaptă pe Moșul. Ce ar trebui să-i aducă Moșul unui alpinist? În primul rând, sănătate, putere ca să se antreneze și niște sponsori generoși. Așa. Pentru următoarea expediție. Cum avem noi la emisiunea Împreună lângă Și noi Bran. Îl așteptăm pe Moș, da, tot timpul. Medic la origine, om cu o familie absolut normală ca toată lumea, dar cu o pasiune care e ceva mai altfel, ceva mai interesantă, mai solicitantă și, nu știu, la final de an, cam cum se trage linia așa peste expedițiile din 2022-2021? Cum a fost? Anul trecut am reușit să urc prima dată pe un munte de peste 8000 de metri în Pakistan, în Karakorum, pe Gasher Brum 2. Și anul acesta am încercat pe un alt munte, în Nepal, Annapurna se numește. Este primul munte de peste 8000 de metri urcat vreodată cu reușită. Este foarte, foarte dificil. Din păcate n-am reușit să ajungem până la vârf. Ne-am întors de la 7600 de metri din cauza că era foarte frig și degetele mele erau aproape înghețate. Și am hotărât să ne întoarcem. Cum e momentul ăla când îți dai seama că trebuie să pui în balanță? Foarte dificil. Foarte dificil și o decizie extrem de dureroasă, dar ținând cont că am avut doi colegi de expediție care au rămas pe munte, au continuat să urce și au rămas două zile acolo cu probleme, cu salvați, sigur că am luat decizia bună, chiar dacă a fost foarte dureroasă, și sperăm să ne întoarcem anul următor. În 2023, mi se pare, se fac cam 10 ani de când ați început Așa ascensiunile, este. Corect? Da, în 2013 am început. Așadar, încă vreo 2-3 pași până la începutul 2023. Acești 10 ani, cum sunt pentru un om care își dorește să cucerească înălțimile? Sunt foarte, foarte frumoși. Dacă mă uit în urmă, au fost plini de momente extraordinare. Am cunoscut oameni interesanți, altă lume, ținuturi noi. E foarte frumos să explorezi lumea.
în ținuturile astea înghețate, în zonele înalte, cât e de greu să te adaptezi? Totuși, veniți dintr-o zonă în care e... Adică climatul temperat nu ne pregătește foarte bine. Pentru toată lumea e același proces, se numește aclimatizare, adică obișnuirea organismului treptată cu altitudinea. Din acest motiv și durează expedițiile între 6 și 8 săptămâni, pentru că totul se întâmplă treptat. Noi urcăm și fără să folosim oxigen suplimentar, deci este un proces fiziologic natural care cere timp. Adică să urci treptat, să cobori, să te odihnești, iar urci, iar cobori, instalezi taberele. Noi suntem pe cont propriu, nu ne ajută nimeni. Înseamnă că nu există o teamă de frig, nu? Există. Există? Există și avem grijă la echipament. Acolo, la temperaturile foarte teamă de frig. Scăzute, există multe frici. Așa. În general, frica ne face să fim alerți și să luăm deciziile corecte. În copilărie vă plăcea iarna? Joaca până înghețau obrajii? Foarte mult și sporturile de iarnă, și schi, și patinaj, da, sunt... aceste sărbători sunt asociate mereu în memorie cu multă zăpadă, care din păcate acum nu prea mai este, nu prea mai este aici. Da. Unde se întâmpla, unde se petreceau sărbătorile de iarnă, Crăciunul, Anul Nou împreună cu familia? Acasă, eu sunt din Buzău. De obicei acasă sau la bunici. Bunicii mei sunt unii din Bârlad și unii din Hangu. Așa. Și la Hangu era foarte frumos, pentru că pe malul lacului e foarte multă zăpadă. Așadar împreună cu familia se întâmplă sărbătorile. Da, întotdeauna cu familia, da. Și acum se întâmplă tot așa, cu familia, mai ales că sunt atâtea drumuri, nu? Și atâtea zile departe de familie. Sigur. E clar că sărbătorile trebuie. Da, mai ales că de Paște am ratat fiind în expediție. Da, dar de obicei de Crăciun sunt acasă întotdeauna. Cum se pregătesc sărbătorile în familia dumneavoastră? Tradițional, mâncare, brad și mult timp petrecut împreună. Vă amintiți din copilărie, nu știu, o întâmplare frumoasă, o întâlnire poate cu Moș Crăciun sau un dar pe care l-ați așteptat mult și l-ați primit? Toate amintirile legate de această sărbătoare sunt foarte frumoase. Țin minte că într-un an am fost foarte convinsă că a venit Moș Crăciun, pentru că mama a făcut sechec seara și dimineața când m-am trezit era mâncat din el și eu știam că ai mei dorm și a fost dovada supremă când am găsit mâncat, că a fost Moș Crăciun. Și lăsase trecut. Și cadourile acolo? Lăsase și cadourile și am mâncat și chec și a fost clar că a fost bun checul mamei? Foarte bun. Care ar fi mirosul? Dacă i-a plăcut care... și moșului. I-a plăcut și moșului. Care ar fi mirosul care se contopește cel mai bine cu ideea de sărbătoare? Mirosul de brad, de cetină. Atunci când ajungeți pe munte, când ajungeți și în zona unor, nu știu, poate și drumețiile, pur și simplu cu familia, prin pădure, cum? Da, e unul din mirosurile preferate, sau mirosul pădurii după ploaie. Acela e. Da, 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 da. Îi mai scrieți moșului? Sigur. Așa? Ce-ar fi cel pe listă? Puțin în minte. Să ne ajute în expediție, să avem sponsori generoși pentru expediția asta. Sigur, și să fim sănătoși. Întotdeauna asta e cel mai important. Pentru copii, e clar că întâlnirea cu Moș Crăciun este una specială. L-ați văzut vreodată sau doar a lăsat cadourile sub brad? Fiica mea l-a văzut. Așa. Fiica mea l-a văzut până de curând. Și cum se întâmpla magia asta? Da, păi moșul venea în curte cu desaga plină, cu... Era un întreg spectacol. Foarte frumos, foarte apreciat de copii. V-ați gândit vreodată că poate moșul are și el nevoie de un dar, de un ajutor? Cu ce l-ați putea încânta pe Moș Crăciun, să spunem? Dacă ar fi să-i faceți dumneavoastră un cadou. Probabil cu niște ajutoare foarte competente. Așa? Și la ce rezistență aveți la frig? Cred că ați fi bun de așezat în sania moșului și de plecat la împărțit cadouri. Și de cărat cadourile, da, da, da. Ați probabil fi un spiriduș cu adevărat valoros. Da, da. În țară reușiți să ajungeți în excursii, în drumeții, mai apucați să vizitați și România? În vacanțele cu familia? Sigur, da, da. În general, încerc să ajung la munte cât de des se poate, măcar o dată, de două ori pe lună.
La Slime Moldova ați fost vreodată? Dar, sau da, recent? Da, am fost. Am fost, da. Și da, cum vi se pare? Frumos, e foarte frumos. Chiar în ultimul timp n-am mai fost, dar am fost. Am fost eu chiar recent în această vară și chiar s-au transformat lucrurile foarte frumos acolo. Și vreau să aflăm, avem o invitată prin Zoom, este vorba despre Andreea Alexandru, managerul unui hotel din Slănic, Moldova, care ne va spune dacă e pregătită stațiunea balneoclimaterică să primească oaspeți de Crăciun, de Anul Nou, dacă sunt vești legate de ninsoare, de zăpadă. E și o pârtie acolo care ar putea fi extrem de utilă celor care iubesc sporturile de iarnă. Ia să vedem dacă suntem în direct. Bun găsit! Bună seara! Bună seara, bun găsit! Bine v-am găsit! Noi am vrea să colindăm, dar nu avem așa voce frumoasă ca invitații mei de mai devreme, așa încât vă spunem bun venit la Împreună lângă Brad. E urarea noastră de suflet. Mulțumesc frumos, mulțumesc pentru invitație, e o mare plăcere să fiu alături de dumneavoastră. Mă ce face Slănic Moldova, Moldova în perioada asta? Cum se pregătește de sărbători? Slănic Moldova s-a împodobit momentan. Așa. Încep să apară luminițele, e din ce în ce mai frumos și cred că pentru prima dată după mulți ani Slănic Moldova s-a vândut înainte de a se închide sezonul estival. Adică practic lumea era pe plajă și deja hotelul erau plină pentru decembrie. Asta e un semn bun. Înseamnă că începem să ne apreciem și locurile noastre frumoase. Da, clar. Se pare că românii au redescoperit România și chiar se bucură de ea. Ce așteaptă românii care vin la Slănic Moldova? E important și partea asta balneoclimaterică sau vin doar pentru relaxare, pentru aerul curat de munte? Cred că în perioada asta vin exclusiv pentru aerul curat de munte și pentru relaxare, într-adevăr, și mai speră, și noi sperăm la fel de mult, că vin și pentru pârtie, asta în cazul în care vom avea zăpadă. Deocamdată nu așa e zăpadă, menționat, nu? Deocamdată, din păcate, nu e zăpadă, se anunță ninsori săptămâna asta, acum nu știu, depinde cât noroc avem. Anul trecut, abia în ianuarie a venit zăpada. Dar în continuare merită vizita Slănic Moldova, chiar dacă nu are zăpadă. Are izvoare, are un aer puternic ozonat, are cam tot ce e nevoie pentru relaxare, pentru bine, pentru sănătate. Au și cei merită tineri, vizitat. Fiind o stațiune balneoclimaterică, poate multă lume se gândește că persoane, nu știu, poate părinții și bunicii sunt mai degrabă, ar avea mai degrabă ceva de făcut acolo. Și tineretul și copiii își găsesc activități în zonă? Copiii cu siguranță își găsesc activități în zonă, sunt deschise tot felul de locuri de joacă pentru copii în parc, plus că există și prin hoteluri diverse opțiuni, cum ar fi piscina, au ce face. Pentru cei tineri, mă gândesc că totuși și tineretul are nevoie de relaxare și de odihnă și de liniște. Și asta se găsește din plin acolo, nu? Asta se găsește din plin, da. Spuneați mai devreme de piscină. Ce alte facilități ar mai fi la hotelurile și pensiunile din zonă? Partea de jocuri, au jocuri interioare, biliard, darts, salină, saune. De exemplu, în cadrul hotelului nostru s-a deschis o nouă bază de wellness, unde pentru prima dată în zonă am adus masioze din Indonezia și puteți face un masaj balinez exact ca la el acasă, ceea ce ar poate să fie o variantă bună chiar și pentru cei tineri, toată lumea iubește masajul. Există restaurante în zonă. Mâncarea tradițională care nu se dezminte, bănuiesc, nu? Asta cu siguranță, mâncarea tradițională moldovenească și cred că de Crăciun chiar masa e plină și e plină cu produse făcute local, de cea mai bună calitate, chiar merită gustată. Moș Crăciun vine prin zonă, cunoaște adresele pe acolo, nu? Vine în seara de 24, vin și colindătorii, avem un grup de copii de la așezământul Hârja. Anul ăsta chiar încercăm și sper că ne-am convins oaspeții să ne ajute ca împreună cu ei să facem cadouri pentru acești copii în noaptea de Crăciun. E miros de vin fiert, miros de scorțișoară, e miros de brad. Asta e foarte pădure frumos. De jur împrejur. Întrebarea mea pentru dumneavoastră personal este, apucă un manager de hotel să-și facă sărbătorile, să le simtă în vreun fel? Sau sunteți
24 din 24 conectat acolo la treabă. Chiar vorbeam cu un prieten astăzi că de 6 ani încoace eu știu exact unde fac Paștele, Crăciunul și Revelionul. Chiar n-am niciun dubiu și nu sunt întrebată niciodată tu ce faci de Revelion. V-am întrebat eu. Deci... Practic, e setat dinainte, vă spun ce fac și de Revelionul de anul viitor. Fix același lucru. Am înțeles. Oricum, faceți cu pasiune și asta e foarte important. Mulțumim tare mult că ne-am auzit. Mulțumesc și eu de invitație. Cu mare drag și sper ca tot mai multe lume să meargă la Sunic Moldova. Vă dacă mai găsesc cu drag. Cu tot dragul. Dacă mai găsesc locuri pe acolo, prin zonă. Așadar, variante, nu? Și în țara noastră. Sigur. Munții noștri se transformă sau pot fi un obiectiv de cucerit pentru Laura Mareș sau sunt deja cuceriți? Nu prea folosesc termenul ăsta de cucerit, doar de urcat, da, de urcat și de ascensionat. Okay. Merg, da, dar încă mai sunt. De exemplu, în Retezat n-am reușit să ajung niciodată, dar încă mai sunt zone pe care le descoper și merg cu mare, mare plăcere. Există o listă cu locuri, cu înălțimi pe care vreți să urcați? Aveți undeva în sertarul nopierei sau la birou o listă pe care... Scopul. Expedițiile mari sunt ținta, deci munții de peste 8.000 de metri. Cei din țară sunt ca să mă antrenez pentru condiție fizică. N-am întrebat dacă ați împodobit bradul. Încă nu. Încă nu. Urmează. Ei, dacă n-ați împodobit, avem niște sugestii și pentru dumneavoastră, dar și pentru telespectatori, pentru că pe strada Lăpușneanu, nu departe de aici, de unde suntem noi, de sediul TVR Iași, mai mulți brăduți, vreo 50 din câte am înțeles, au fost împodobiți de oameni care au vrut să facă o bucurie unor familii cu copii care poate n-au avut norocul de a avea un brad împodobit. Și atunci le oferă în dar câte un brăduț, fiecare în stilul propriu. Anca Medeleanu ne spune exact despre ce este vorba. Bun găsit, Laura, bun găsit tuturor! Vă salut cu drag de aici, de pe strada Lăpușneanu, sau strada Veseliei, așa cum era cunoscută în trecut această stradă și se potrivea denumirea, pentru că în acest moment e plină de brăduți frumos împodobiți. De ce? O să-mi spună chiar Ioana Gamen. Ea este organizatoarea evenimentului la care asistăm chiar acum. Te salut, Ioana! Bună, Anca! Da, suntem pe Lăpușneanu, unde sunt împodobiți 50 de brăduți și sunt împodobiți datorită ieșenilor. Am lansat acum 3 ani, pentru că este a 3-a ediție, o campanie de împodobi braz, prin care ei ne-am întâlnit într-o zi și am împodobit. Ei vor pleca spre familii mai puțin norocoase. Am ales brăduții pentru că toți ne bucurăm să avem în casă un brăduț. Nu contează că e mai mic, e mai mare. Faptul că strălucește în casă ne aduce mare bucurie. Și să știi că brăduții simbolizează viața, nu? Întâmplător, un brad este verde tot timpul anului. Așa este și noi am ales, exact, am ales și să fie și în ghiveci, pentru că multe din aceste familii locuiesc la case și ne dorim foarte mult ca să-i planteze și să aibă mai departe în familia lor. Ca să înțeleg, sunt brăduți pe care oamenii din Iași i-au adoptat și îi vor dona mai departe familiilor. Exact, nu? Exact. Asta au făcut, i-au adoptat, au venit, i-am împodobit cu toții, ne-am bucurat, am ascultat colinde și îi pleacă mai departe în familiile mai puțin norocoase. Și ne bucurăm foarte mult că sunt alături de noi și ne pună legătură cu aceste familii, Bogdan de la Casa Șer, părintele Damaschin și un preot din Frăsulen, pentru că practic sunt 50 de brăduți, 50 de familii. Evident că ne dorim să fie cât mai mulți brăduți, să se bucure de acest lucru cât mai multe familii și cât mai mulți copii. Numai că pe lângă brăduții frumos împodobiți, vor ajunge și cadouri la familiile. Așa este. Cei care au ales să adopte, așa cum am numit noi această campanie, Adoptă un brăduț, și-au dorit foarte mult să aducă un plus de bucurie copiilor și ne-au întrebat, practic, câți membri, câți copii sunt în familie și ei le pregătesc și cadouri și pleacă, brăduții pleacă împreună și cu cadourile. Momente frumoase, momente de bucurie, de altfel Crăciunul este despre bucurie și este în principal despre bucuria copiilor de a împodobi bradul, de a primi darul. Așa este, este această bucurie de a dărui, într-adevăr, e minunat acest sentiment să poți să dăruiești, să vezi un gram de bucurie și un zâmbet pe fețele copiilor care, așa cum am spus, soarta poate nu a fost de partea lor sau nu, și noi cei care
Dumnezeu ne-a binecuvântat și avem posibilitatea să facem asta pentru ei, să o facem, să o facem cu bucurie și cu multă dăruire. E luna în care suntem mai buni. Îmi spuneai că vor ajunge pachetele și vor ajunge și decorațiuni, pentru că... Da, pentru că ieșenii au fost atât de darnici. Pe lângă podoabele care sunt deja îmbrăduți, avem foarte multe pachete și foarte multe podoabe primite și atunci am ales să facem pachetele odată cu brăduțul pleacă și pachetelul, pentru că nu vrem să le răpim bucuria asta de a împodobi și ei. Mulțumesc tare mult, Ioana, și felicitări pentru ce faci. Tuturor că au răspuns pozitiv la campania noastră. Curioasă fiind să știu de unde există această tradiție cu împodobitul bradului, am aflat faptul că în România primul brad a fost împodobit în anul 1866 la Palatul Regelui Carol I de Hohenzollern și de atunci această tradiție a fost preluată de români. Alături de mine este Stella Giurgiu, este designer de interior și eu să-mi spună despre brăduțul la care lucrează în acest moment și care va ajunge la o familie. Te salut, Stella! Bună, Anca! Te salut și eu, cu drag! Spune-mi, te rog, care sunt tendințele? Cum ne împodobim brăduții anul acesta sau ce se poartă? În anul acesta avem două tendințe mai mari în împodobirea bradului și anume, una dintre ele este cea pe zona mai glamorous și îmbinăm auriu cu argintiul, iar a doua tendință, una foarte dragă mie, este cea în care ne raportăm la natură, cea în care ne conectăm cu noi înșine și cu natura din jurul nostru, pentru că dincolo de aspectul vizual, mai este și aspectul spiritual. Și această conexiune între vizual și spiritual este cea mai importantă. Și natura ne aduce atât de multe, ne aduce atât de multe elemente, de ce nu să le punem în brad? Cum am făcut daruri în această seară? Sunt daruri ale naturii pe care le-am adus aici în brăduțul acesta pentru a bucura alți copii. Împreună cu copilul meu am creat unele dintre ele și să bucurăm alți copii la rândul nostru. Hai să vedem, spune ce e de exemplu asta? De exemplu, aceasta este o ciupercuță de copac care este stabilizată, decorată apoi de mine, vopsită și transformată într-un globuleț. Uitați, seamănă ca și cum ar fi un efect de catifia. Da. Și îmi place foarte mult. Aceasta este este un lucru inedit, natural și original. Ceea ce nu vezi în fiecare brăduț, dar este foarte important să ne conectăm cu darul naturii. Aici, de exemplu, avem o floare de mac. Da, macii care s-au uscat, da, i-am transformat aici, în mici decorațiuni. Mai jos aici, de exemplu, avem o floare de lotus. Mi se pare absolut superbă. Care a fost apoi iarăși lucrată manual de către mine și transformată într-o decorațiune specială, făcută din suflet și din inimă pentru alți copii. Și în felul acesta transformăm natura, o aducem în casa noastră, așa cum facem și în designul interior. Tot ce este afară și frumos și tot ce e natural, aducem și în interiorul casei, pentru că ne conectăm astfel cu valorile frumoase din jurul nostru și organice și ceea ce ține de suflet, mai mult decât orice. Să aducem și familia împreună. Așa cum ai spus și tu, ai făcut aceste decorațiuni împreună cu băiețelul tău și acasă. Da, m-a ajutat și el și împreună cu întreaga familie. Am avut un timp de calitate foarte, foarte intens și frumos și la fel, și ceilalți când decorează brăduțul pot transforma fiecare moment într-o amintire minunată. Mulțumesc tare mult, Stella. Important este să fim împreună lângă brad, departe de tendințe și de tot ce e comercial, important e să păstrăm acest sentiment al sărbătorii. Înapoi la tine! Idei interesante pentru bradul de Crăciun, de notat toate astea, mai ales că sunt variate toate ideile celor care au vrut să facă o faptă bună de sărbători. Ce vrea 2023 să... De ce vrea 2023 să conteze pentru Laura Mareș? Cu ce noi reușite ar trebui să vină? Sper că cu o altă expediție și e deja cu o reușită. În planificare? În... Sperăm să ne întoarcem tot acolo, tot la Annapurna. Așa. În următor și să... Nu poate renunța un alpinist la un loc pe care, dați-mi voi acum să folosesc cuvântul ăsta, cucerit? Deci dacă n-a reușit să cucerească un loc, trebuie să se întoarcă, e dacă ca un fel de... Da, ca un magnet. Da? Ca ceva care mai trebuie încercat. Și cât sunteți dispusă să încercați? Nu știu, o să vedem. Muntele ăsta este foarte, foarte dificil și cu procent mic de reușită, pentru că este foarte periculos, vremea e capricioasă de obicei, riscuri foarte mari de avalanșe, dar
sperăm să... Și totuși ceva, să, ceva vă cheamă, da, ceva mă cheamă întotdeauna. Cum explicați celor din jur, poate familiei celor dragi, chemarea asta a muntelui? Este o pasiune. E, într-adevăr, e ceva dificil de explicat și de înțeles pentru, pentru cei care nu o au. Dar așa se întâmplă. Schiul, patinajul se numără printre pasiunile dumneavoastră, având în vedere că... Da. Drumețiile montane, nu neapărat alpinismul, da, în notul. Deci pregătirea pentru urcarea asta pe munte se face și în felul acesta, prin alte pasiuni. Ce, în afară de dorința asta de a ajunge acolo sus, ce altceva își mai dorește Laura Mareș în 2023? Am mai spus să fiu sănătoasă și eu și cei din jurul meu. Atât? Atât. Un parfum, un... Nu? O carte pe care n-ați reușit să o citiți? Nu. Cred că și să am suficient de mult timp ca să stau cât mai mult și acasă cu cei dragi. Ce spun pacienții când vă văd la cabinet? Sunt bucuroși că mă văd. Marea majoritate știu. De pasiune, da. Și după ce sunteți plecată o perioadă, cum... Nu cred că apreciază prea mult că sunt plecată 7 săptămâni, dar încetul cu încetul s-au obișnuit și de obicei se bucură că mă întorc. Ce sfaturi ne-ați da nouă celor care am vrea să petrecem o vacanță de iarnă ceva mai interesantă, mai altfel? Nu știu, poate în țară, poate în străinătate, nu chiar extremă așa cum faceți dumneavoastră. Deci să ne dați un sfat, poate ați fost pe undeva și ar fi interesant să mergem și noi. E puțin spus că acestea nu sunt vacanțe. Nu sunt vacanțe. Deși, da, nu ne trimite nimeni cu forța dar acolo. O experiență dintre asta, care ar fi una mai interesantă? Cred că în orice stațiune de munte e ceva interesant. Și dacă ar fi să ne referim la locuri mai puțin vizitate, mai puțin cunoscute? De ce nu în Nepal sau în Pakistan? Nu neapărat nu trebuie mers într-o expediție atât de mare, dar într-un trekking către tabăra de bază a Everestului sau este, poate fi o experiență mai mult decât inedită, atât pentru adulți cât și pentru copii. Imaginile acestea de unde sunt? Cu munții aceștia? Nu știu, nu le văd. Unde? Nu le văd. În dreapta, ia uite, aici. Aici, asta da. E de pe Aconcagua, în America de Sud. Aici e Amada Blam, în Nepal. Da. Asta e din Amada Blam. Acolo e în Alpi, asta e tot Aconcagua. În America de Sud, cel mai înalt vârf din cele două Americi. Cât, cât durează momentul ăsta de pe vârf? Bucuria asta de pe vârf, cam cât ține? Depinde cum e vremea. Dacă așa. Bate vântul foarte tare, faci câteva poze și cobori imediat. De exemplu, anul trecut la 8000 am stat un sfert de oră. Și a trebuit să facem poze, să și un sfert de oră e mult sau e puțin? Așa și așa, nu? Așa, da. Cel mai nu, prea se stă noi neavând nici oxigen. De obicei trebuie să urci, să faci fotografiile ca să ai dovezi că ai fost acolo și să cobori cât de repede, pentru că atunci când ajungi pe vârf e doar jumătatea drumului. Ați vizitat vreodată casa lui Moș Crăciun? Nu am fost niciodată. Ei, atunci noi avem o informație foarte prețioasă, cum că Moș Crăciun s-a mutat în România, dar e clar că cei mai interesați de informația asta o să fie copiii. Mulțumesc tare mult că ați venit, că ne-ați mai povestit și că ne-ați spus din planurile de anul viitor. Noi suntem cu sufletul alături de dumneavoastră în orice expediție ați pleca și abia așteptăm să vă întoarceți și să veniți să ne povestiți, să le povestim și telespectatorilor împreună. Parcă e și succesul nostru, cumva. Mulțumesc tare mult pentru invitație. Să aveți mult bogat și an cu toate. Mulțumesc să fie la fel plinite. Pentru noi toți. Mulțumesc. Așa, ia să spuneam că Moș Crăciun s-a mutat în România, mai precis în localitatea Negrești din județul Neamț. 2 milioane de euro l-a costat reședința din micul sat de munte de lângă Piatra Neamț pe Moș Crăciun, dar în scurt timp investiția s-a dovedit o poveste de succes. Sute de copii vin în fiecare zi să-l întâlnească pe Moșul cel Bun, care, bineînțeles, muncește acolo, lângă Negrești, cu spiritușii săi.
copii din lumea întreagă, dar mai ales voi, cei din România, dacă ne vedeți acum, este bine să știți că suntem spiridușele moșului, de aici, din satul lui, de la Negrești, din județul Neamț. Eu sunt Clopoțica. Iar eu sunt Bubu. Și suntem ajutoare de nădejde ale lui Moș Crăciun. Îl ajutăm la tot ce are de făcut aici, în satul său, cel nou. Sunteți în căsuța noastră, a spiridușilor. E atât căsuța de oaspeți, unde primim tot felul de copilași, dar în același timp este și dormitorul nostru. Noi aici ne odihnim seara, mai servim câte un ceai când suntem înfrigurați, dar în rest ne ocupăm de jucării, îl ajutăm pe moșul la toate ce are nevoie. Și nu ne-ar deranja deloc dacă ați venit și voi să fiți spiriduși împreună cu noi. Dacă nu i-ați scris încă moșului, o să vă arătăm și poșta lui cea mare. Sigur, vi se va deschide apetitul și o să vă așterneți îndată dorințele pe hârtie. Am ajuns la poștă. Sigur, poșta cea mare din satul moșului. Aici se sortează scrisorile din toată lumea. Sunt foarte multe. Sute, mii de scrisori. Avem saci pe care încă nu i-am desfăcut, pentru că le luăm așa, în ordine. Ia să văd ce-mi dai, Bubu, să citim. Citim? Citim și noi. Maria Magdalena din județul Iași. Hai să vedem ce zice Maria. Dragă Moș Crăciun, eu îmi doresc multă sănătate și să se termine războiul. Vreau și o garderobă nouă. Cu drag, Maria Magdalena. Dragi copii, și bancul nostru de lucru, locul în care prinde viață fiecare jucărie făcută cu drag pentru voi. Ne place mult să construim și jucării din lemn. Avem și niște unelte foarte vechi ale bunicilor și străbunicilor noștri. Sunt în Laponia acum, dar să ne alinăm așa dorul, mai avem puțin să revedem. Folosim uneltele de la unelte. Folosim uneltele de la ei pentru jucăriile care vor fi la voi în cadouri. Uite, de exemplu, aceasta este orindea. Știți și voi, sigur, mai ales din cântecelul acela Bate vântul frunzele, știți că tata trage la rindea. Asta este rindeaua, dragi copii, și vă invităm să vedeți tot bancul nostru de lucru și tot ce construim aici, în satul lui Moș Crăciun. Repede, dacă am trecut emisiunea, dar să știți că mai avem ceva pregătit pentru dumneavoastră până la final. Însă, ce am eu aici? Am posibilitatea să fac o tragere la sorți, pentru că mulți dintre dumneavoastră ne-ați scris, ați dat răspunsul corect la întrebarea de astăzi. De aceea, eu o să apăs aici pe un buton și aflăm cine va primi coșul încărcat cu bunătățuri numai bune pentru sărbătorile care se apropie, pentru o masă îmbelșugată. Doamna Rodica Iancu este câștigătoarea. Pe doamna Rodica Iancu o rugăm să ne scrie, să ne trimită un mesaj privat pe Facebook. Intrați pe pagina noastră de Facebook TVR Iași și acolo găsiți, bineînțeles, posibilitatea să ne scrieți, să ne spuneți, să ne dați numărul dumneavoastră de telefon și să intrați în felul acesta în posesia premiului. Trebuie să mulțumim sponsorilor noștri, Fabricuța din Tomeș și Asociația Magazinelor de Proximitate la Băcănie. Vă spun acum și cuvântul cheie de astăzi, fiți tare, tare atenți, este brad. Așadar, la postarea din această seară de pe pagina de Facebook a TVR Iași, bineînțeles cu tema emisiunii Împreună lângă brad, trebuie să notați în comentarii acest cuvânt cheie, brad. Iar mâine,
Tot de la ora 19, în direct fiind, vom trage la sorți și aflăm câștigătorul celui de-al doilea coș încărcat cu tot ce ne trebuie pentru sărbători. De asemenea, mulțumim pentru brăduțul care ne bucură studioul în acest sezon de Împreună lângă Brad, Serviciilor Publice Iași, domnului director Laurențiu Ivan, pentru că se și potrivește atât de bine cu acești copii tare, tare frumoși, Tăpăluța Luța, a Centrului de Artă din Iași. Mulțumim încă o dată că ați venit, copii. A fost... Ok? A fost bine cu prima colindă? Da. Am înțeles. Veceaslav Bânzar, coordonatorul acestui grup. E greu de lucrat copilași așa mici? Bună seara. E și greu, e și ușor, pentru că ei iau farmecul lor și atunci vin cu o energie foarte, foarte bună și ies niște lucruri deosebite, aș spune. La această vârstă e un pic mai complicat. De multe ori... perioada asta a sărbătorilor de iarnă și presupune un pic de ghidușie, un pic de joacă, nu? Sigur, de multe ori luăm lucrurile de la început ca într-o joacă, iar după aceea ei își dau seama că trebuie să fim serioși și să tratăm lucrurile așa cum trebuie. Aici sunt 2, 4, 6, 8, 10 copilași. Sunt mai mulți? În general, Sunt mai mulți, dar astăzi am reușit să venim la dumneavoastră doar cu ei și să aducem colinda în casele tuturor. Eu mulțumesc tare mult încă o dată că ați venit. Sper să vină moșul încărcat cu daruri pentru voi. Și de ce nu? Îi trimiteți scrisori dacă ați întârziat cumva să faceți asta, da? Da. Bine? Mulțumesc tare mult că ne-ați colindat. Oameni buni, mulțumim că ați fost alături de noi la prima ediție Împreună lângă Brad, încărcată de colindă, de norocoși, pentru că, iată, avem câștigători la concursurile noastre. Și mâine, campania în așteptarea lui Moș Crăciun continuă și cadourile pe care noi vi le trimitem pentru zilele de sărbătoare. Concursul emisiunii e pregătit pentru dumneavoastră în fiecare zi. Nu uitați să intrați pe pagina Facebook TVR Iași. Vă îmbrățișăm de aici, din Iași. În toată Moldova sper să ajungă moșul la toți copiii cu minți. Dacă sunt la fel de talentați ca și cei care au venit astăzi aici, cu atât mai bine. Noi doi ne retragem și lăsăm copiii să ne colinde la final. La revedere!